televiziuni, de care are... Oprește-te puțin de corupt dimineața la cafea, dar o să trecem la întrebări serioase, bănuiesc. Oprește-te puțin, numai întrebări serioase. Laura Codruțea și procuror șef DNA în studioul Digi24. Bună seara, mulțumesc că sunteți cu noi. Întrebarea, Moise, serioasă. Întrebarea serioasă pe care am lansat-o la emisiunea Bizidei încă din momentul în care premierul Victor Ponta a fost trimis în judecată este dacă există riscul pentru țara noastră ca Victor Ponta să fie pus sub control judiciar, având în vedere faptul că nu există o legislație care să interzică asta. În același timp, la pagina 96 din rechizitoriul DNA, prin care premierul a fost trimis în judecată, se spune acolo: complexul energetic Oltenia nu a răspuns cererii DNA de a se constitui parte civilă, deși pierderile sunt de peste 20 de milioane de lei. În context, mie mi se pare că, știți, complexul respectiv fiind în subordinea guvernului, chiar directorul său fiind inculpat, aici e vorba de înfăptuirea justiției cumva. De-aia zic, mă tem că doamna Kövesi sau DNA-ul la un moment dat s-ar putea să nu-l mai lase pe Ponta să plece din București sau nu știu, ceva de felul ăsta. Mulțumesc, Moise Guran, te așteptăm la ora 22. Doamnă, vă rog. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Am să-i răspund domnului Moise Guran la această întrebare. Din momentul în care procurorii DNA au întocmit rechizitoriul și instanța de judecată a fost investită să judece acest dosar, procurorii nu mai pot dispune niciun fel de măsură preventivă sau nicio altă măsură care s-ar impune sau nu într-un dosar. Deci, o eventuală măsură preventivă poate fi decisă doar de către completul de judecată. În ceea ce privește constituirea de parte civilă, procurorul de caz și-a îndeplinit obligația de a întreba dacă se constituie parte civilă sau nu. Nu este primul dosar în care o instituție publică este condusă de însăși persoana care este trimisă în judecată în calitate de inculpat și avem această problemă că instituția respectivă nu se constituie parte civilă în dosar. Obligația noastră este să întrebăm. Spre deosebire de magistrați care la momentul trimiterii în judecată sunt suspendați din funcție și nu-și mai pot exercita atribuțiile, cred că aceeași regulă ar trebui aplicată și celorlalți funcționari din instituțiile publice, pentru că nu este normal, dacă sunt suspiciuni că o instituție publică a fost fraudată, acea instituție publică să nu participe în calitate de parte civilă în procesul penal. Interesul statului, al contribuabilului, aici nu există. Dacă respectiva instituție nu înțelege să își recupereze pierderile. Desigur. Statul ar putea fi prejudiciat printr-o astfel de inactivitate în acest caz. Aceea de a nu participa în proces ca parte civilă și de a nu te constitui ca parte civilă. Ciudat. Și păgubos. Declarația făcută de Victor Ponta în această seară sună în felul următor. Nu cumva președintele Iohannis a făcut presiuni pentru ca eu, Victor Ponta, să fiu trimis în judecată? Cum vi se pare? Nu comentez, de obicei nu comentez ce zic oamenii politici. Pot să vă spun că instituția pe care o reprezint și colegii cu care lucrez zi de zi își fac datoria așa cum scrie în lege. Cred că am dovedit în ultimii 2 ani că nu suntem sensibili la presiuni sau la intimidări. Nu judecăm oamenii, judecăm faptele și încercăm să investigăm faptele care se presupune că se comit. Nu suntem sensibili nici la persoane care ne propun în funcții sau ne numesc în funcții și cred că acest lucru s-a dovedit prin rezultatele Direcției Naționale Anticorupție. Ca atare, orice eventuală presupunere sau supoziție că s-ar fi făcut presiune asupra vreunui procuror de caz din DNA, o exclud întotdeauna. Pe dumneavoastră, pe colegii dumneavoastră v-au supărat declarațiile mai vechi ale lui Victor Ponta referitoare la procurorul de caz, la procurorul care s-a ocupat de dosar. Există o practică a unor politicieni în general sau unor persoane publice sau unor persoane care se bucură de notorietate de a face declarații despre activitatea Direcției Naționale Anticorupție. Atunci când persoane cercetate fac acest lucru, sigur, este dreptul lor să comenteze ceea ce se întâmplă în dosarul lor, nu îi putem opri. În situația în care însă anumite declarații constituie un atac direct la imparțialitatea, la profesionalismul sau la independența sistemului judiciar sau unei instituții din sistemul judiciar, în acele cazuri obișnuim să sesizăm Consiliul Superior al Magistraturii. Desigur, Consiliul Superior al Magistraturii nu are pârghii de a opri aceste declarații sau de a le sancționa, ci noi doar încercăm să tragem un semnal de alarmă că sunt astfel de declarații. Pe de altă parte, aș vrea să asigur pe toți cetățenii din România și pe toți cei care cred în Direcția Națională Anticorupție că astfel de declarații nu ne intimidează și noi o să ne continuăm activitatea la fel ca și până acum.
Desigur, avem și noi discuții în interiorul instituției, mai ales atunci când persoane care sunt cercetate în diferite calități la sediul Direcției Naționale Anticorupție sunt foarte tăcuți, foarte liniștiți, foarte timorați, unii chiar și numele uită și-l zică cum trebuie, dar la ieșire, atunci când se întâlnesc cu jurnaliștii, brusc au curaj și fac tot felul de declarații. Constatam în acest caz al trimiterii în judecată a lui Victor Ponta și în cazul declarațiilor care au urmat, ca și în altele, că din cauza funcției deținute de inculpat aici, apare un conflict între instituții, pentru că domnul Victor Ponta reprezintă și Guvernul României, care în cazul acesta face declarații denigratoare la adresa unui reprezentant al unei alte puteri în stat. Povestea asta este stranie. E democratică? E normală? Cum o găsiți? Noi, în această situație, am sesizat Consiliul Superior al Magistraturii, Adunarea Generală a Procurorilor din Direcția Națională Anticorupție, la care au participat în jur de 90 de procurori, a votat în unanimitate că aceste declarații pot arunca umbră de îndoială asupra integrității, asupra profesionalismului și asupra independenței procurorilor din Direcția Națională Anticorupție și din acest motiv noi am sesizat Consiliul Superior al Magistraturii. În acest caz așteptăm decizia pe care Inspecția Judiciară și ulterior plenul Consiliului o va da. Explicați-ne puțin cum stau lucrurile cu disjungerea, pentru că la un moment dat a apărut că este un element de strategie pentru Victor Ponta. Ulterior am aflat că, de fapt, este dorința procurorului de a aprofunda, de a căuta, de a cerceta chestiunea legată de conflictul de interese. Da. Procurorul de caz a apreciat că pentru anumite infracțiuni urmărirea penală a fost finalizată și toate faptele pentru care persoanele din acest dosar au fost trimite în judecată, pentru acelea s-au administrat suficiente probe. De asemenea, procurorul de caz a dijuns pentru alte fapte în care sunt implicate și alte persoane, iar urmărirea penală nu a fost finalizată. Ori pentru că finalizarea urmăririi penale pentru absolut toate faptele în care erau implicate și alte persoane dura o perioadă mai mare de timp și putea să influențeze într-un fel modul în care se administrează probele în acest dosar în fața instanței, procurorul de caz a decis să separe aceste fapte. Fiind vorba de o disjungere, de un dosar încă în lucru la DNA, nu pot să fac foarte multe comentarii în acest moment. Cât de complex este dosarul Sorin Oprescu? Din exterior pare uriaș. Sunt povești despre care a scris presa de multă vreme și detalii care te lasă mască. Bun. E complex? Din punct de vedere al Direcției Naționale Anticorupție, nu este un dosar extraordinar de complex sau un dosar care să nu poate fi gestionat de procurorul de caz. Este un dosar în care sunt fapte clasice de corupție. Procurorul de caz are suficientă experiență în a investiga acest gen de infracțiuni. Cred că urmărirea penală pentru anumite infracțiuni va fi finalizată cât de repede, în funcție de cum poate fi administrat probatoriul. În cazul lui Sorin Oprescu, plângerea a fost depusă în martie de 2 persoane fizice și ulterior banii i-a primit de la o a 3-a persoană, care nu avea legătură cu cele două, nu era niciuna dintre cele două. Cea de-a 3-a persoană are și ea calitate de suspect, s-a dispus măsură preventivă față de ea, este în arest la domiciliul. Deci nu a fost așa cum s-a speculat în presă, că o persoană care a făcut un denunț a și scăpat. Nu a scăpat, a colaborat cu procurorii Direcției Naționale Anticorupție pentru a beneficia de prevederile legale care îi dau acest drept de a-și reduce pedeapsa în cazul în care colaborează, dar este suspect în această activitate. Într-adevăr, urmărirea penală s-a desfășurat relativ repede, din martie până la momentul la care s-a intervenit și s-a dispus această măsură preventivă. Și în presă și în rândul publicului există senzația, se discută mult despre asta, că denunțătorii sunt oameni care au nevoie de iertare și așa o și obțin. Da. Deci acești denunțători nu au fost inventați în România. Legislația românească care prevede această posibilitate pentru persoanele care sunt cercetate de a colabora cu organele de anchetă și de a li se reduce pedeapsa la jumătate este o dispoziție preluată din legislația europeană și din legislația americană. Deci nu este o dispoziție pe care să o întâlnim doar în România. Cred că este o impresie greșită creată în spațiul public că multe dintre dosarele Direcției Naționale Anticorupție se bazează pe declarațiile acestor denunțători. Și cred că cel mai bun observator
în astfel de situații este statistica. Pot să vă zic că în Direcția Națională Anticorupție s-au înregistrat în acest an peste 4.200 de dosare, au fost soluționate peste 2.500 de dosare, peste 750 de persoane au fost trimise în judecată și doar în 29 de situații persoanele trimise în judecată au beneficiat de prevederile reducerii la jumătate a pedepsei pentru că au colaborat. Deci, din miile de persoane care au fost investigate în cadrul Direcției Naționale Anticorupție și din 750 de persoane trimise în judecată, doar 29 de persoane, deci un procent de undeva 3%, dacă nu mă înșel, sunt persoane care au colaborat cu anchetatorii. Problema este că în anumite dosare în care au fost implicate persoane cu funcții importante, persoane care se bucură de notorietate, au fost persoane care au dorit să colaboreze cu anchetatorii și de aici poate s-a creat impresia că în aproape toate dosarele DNA avem denunțători. Nu avem, însă ne bucurăm atunci când persoane care comit fapte de corupție împreună, ulterior vin și dau declarații una împotriva celelalte și ne ajută să obținem probe prin furnizarea unor documente, prin furnizarea unor conturi bancare. Până la urmă, rostul nostru acesta este să investigăm fapte și să obținem informații din absolut toate sursele din care putem obține informații. Senzația asta vine și din observația că mulți ani oameni importanți, corupți, au fost apărați de rețelele pe care le-au construit în jurul lor și că procurorilor le era aproape imposibil să ajungă până la ei altfel decât prin unii din aceste rețele. E corectă această percepție? Că prin unii din rețelele lor ajungeți la ei? Câteodată da, dar nu în toate situațiile și v-am dat exemplu statistic. Pe de altă parte, trebuie să avem în vedere că infracțiunile de corupție sunt infracțiuni care prin natura lor sunt confidențiale. Nu o să vedem niciodată un primar care va spune vreau să chem doi prieteni să fie martori că iau mită. Nu o să vedem un președinte de Consiliu Județean care va spune adu mită, te rog, în piață, că vreau să vadă și alții că iau mită. Nu? Pe de altă parte, atât cel care oferă bani, cât și cel care primește banii, care constituie obiectul mitei, au un interes economic, au un interes material, au un interes să nu se afle despre fapta lor. Deci posibilitățile de a afla despre aceste infracțiuni și de a le investiga sunt oarecum limitate. De aceea este nevoie ca uneori să folosim tehnici speciale de anchetă, cum este instituția investigatorului acoperit, instituția interceptării convorbirilor sau a discuțiilor care au loc în mediul ambiental, instituția folosirii unor martori cu identitate protejată sau să folosim declarații pe care persoane care sunt suspectate într-un dosar doresc să colaboreze cu anchetatorii și doresc să le facă în fața procurorilor. Se întâmplă în toate țările din lumea asta, în state care au democrație și sistemul judiciar consolidat, deci nu este o noutate. Mai mult decât atât, această posibilitate există de foarte mulți ani, nu există doar în ultimii 2 ani, există legislație care a fost adoptată în anii 2000 și ulterior și care a prevăzut aceste posibilități, atât pentru procurorii din DNA, cât și pentru ceilalți procurori din țară care lucrează în combaterea crimei organizate, a traficului de persoane sau alte infracțiuni grave. Sesizați o sofisticare a celor care iau mită pentru a se apăra? Adică ce faceți dumneavoastră? Se simte și în rândul lor? Nu neapărat o sofisticare. Pot să spun din tipologiile pe care le-am întâlnit cel puțin în ultimul an, constatăm că există o tendință de a-și proteja cât mai mult activitățile ilicite, de a-și lua cât mai multe măsuri de precauție, de a evita orice contact direct. De asemenea, am constatat că există o tendință de a ascunde bunurile cumpărând diverse imobile sau bunuri de valoare din străinătate, investind bani în firme de consultanță sau în offshore-uri sau în țări considerate ca fiind paradisuri fiscale. N-aș putea să spun că metodele de comitere a infracțiunilor de corupție, spre exemplu, sunt foarte diversificate. Sunt cam aceleași tipologii în ultimii ani, însă măsurile de protecție a acestor activități ilicite, da, pot să spun că au devenit mai sofisticate. De foarte multe ori se încearcă acoperirea sumelor de bani primite ca titlu de mită, ca fiind onorarii pentru consultanță, ca fiind date cu titluri de împrumut, ca fiind chirii pentru diverse contracte care în realitate nu există. Deci cam acestea sunt modalitățile. E uimitor să constatăm că există multe nume mari în rândul celor care sunt cercetați, trimiși în judecată, unii chiar și condamnați, și chiar dacă există aceste nume mari, din urmă vin alții care sunt prinși. Da,
cel puțin pentru mine și pentru colegii mei, este extrem de greu să explicăm, cel puțin din punct de vedere juridic, cum se întâmplă în continuare aceste lucruri. Spre exemplu, dacă vorbim de administrația publică locală, în aproape jumătate din județele României am avut primari de reședință de județ sau președinți de consilii județene care în ultimii 2 ani au fost investigați, au fost învinuiți, au fost trimiși în judecată, unii dintre ei chiar condamnați, și cu toate acestea constatăm că infracțiunile se comit în continuare. Același lucru se întâmplă și în sistemul judiciar. Am avut procurori și judecători anchetați pentru fapte de corupție, cu toate acestea se comit în continuare acest tip de fapte. Ce înseamnă acest lucru? Și cred că am mai spus-o, dar este foarte important ca toți cei din societatea românească să conștientizeze acest lucru și în special conducătorii de instituții mă aștept să ia poziție cu privire la acest lucru. Nu cred că DNA va rezolva corupția din România, dar cred cu convingere și cu tărie că această luptă pe care DNA o duce pentru a combate corupția trebuie dublată de măsuri preventive. Degeaba arestăm medici în fiecare an dacă în sistemul de sănătate procedurile rămân aceleași. Degeaba arestăm profesori care dau subiectele la bacalaureat dacă modul în care se desfășoară aceste examene rămâne același. Deci cred că este foarte important să se ia măsuri de prevenire, să se identifice riscurile și vulnerabilitățile pe tipologiile pe care noi le constatăm, în așa fel încât să încercăm împreună să reducem acest fenomen. Nu arestând oameni, vom reduce noi corupția în România. Mai mult de 1200 de condamnări pentru corupție, 1200, dintre care 24 sunt primari. E un domeniu predilect, cel al administrației locale? Nu, a constituit o prioritate pentru Direcția Națională Anticorupție, cu ocazia prezentării raportului de activitate în fiecare an, stabilind priorități. Una dintre priorități a fost combaterea corupției în domeniul administrației publice locale. Pe de altă parte, faptul că am investigat dosare în care au fost implicate persoane ce au deținut funcții importante în instituțiile statului, i-a încurajat foarte mult pe cetățeni să vină spre noi. Au prins încredere în ceea ce face DNA și sunt foarte multe sesizări care vin de la cetățeni și care vizează fapte de corupție în administrația publică locală sau centrală. Am observat în ultima perioadă de timp că s-a produs o schimbare, dacă putem să spunem așa, de mentalitate. Cetățenii sunt foarte revoltați atunci când li se cere mită și au început să facă sesizări înspre DNA. Mai mult decât atât, există și anumite persoane care dețin funcții de conducere și care atunci când li se oferă mită încep să facă denunțuri către Direcția Națională Anticorupție și să ne anunțe că sunt persoane care le oferă mită pentru a-și îndeplini într-un anumit fel atribuțiile de serviciu. Deci cred că totuși o schimbare de mentalitate a avut loc. Cum ați ales acest domeniu predilect al administrației locale? Am stabilit mai multe priorități, este doar una dintre priorități. În mare parte stabilim aceste priorități în funcție de obiectivele pe care le avem de urmărit în cadrul mecanismului de cooperare și verificare. Combaterea corupției în sistemul judiciar și în administrația publică este unul dintre obiective. Apoi avem în vedere și natura funcției pe care o exercită persoanele care pot comite infracțiuni de corupție. Dacă avem persoane care se folosesc de funcția publică pentru a comite infracțiuni de corupție sau infracțiuni conexe corupției, atunci cu siguranță este o prioritate pentru noi. Să nu uităm că în administrația publică se rulează sume enorme de bani. Sunt foarte multe contracte care toate sunt pe bani publici. Până la urmă sunt banii cetățenilor și datoria noastră ca procuror de DNA este și să protejăm banii cetățenilor. Și atunci, pentru că toate contractele de achiziții publice se derulează prin administrațiile publice sau marea majoritate, sigur că este o prioritate pentru noi. Schimbați acest obiectiv? Să ne așteptăm în perioada următoare la alte domenii? Nu. Va fi un obiectiv și pentru anul viitor. Observație empirică care ține de percepție. Sunt ziarist, vorbesc despre percepții. Că a scăzut numărul arestărilor preventive și că nu se mai văd cătușele atât de mult la televizor. E corectă percepția asta? Nu cred că este corectă, la fel cum nici acum 3 luni eram acuzați că sunt prea multe arestări și prea multe cătușe.
Sunt două chestiuni diferite aici. Prima, cea a arestărilor preventive. Am făcut o analiză a datelor statistice și v-aș putea spune, cel puțin în acest an, din 757 de persoane trimise în judecată, 210 dintre aceste persoane au fost trimise în stare de arest preventiv. Deci 27% din persoanele trimise în judecată au fost arestate. Nu cred că este un procent care să ne îngrijoreze. Dacă comparăm acest procent cu anii anterior, haideți să luăm ca an de referință anul 2011, acum 4 ani, procentul persoanelor arestate era undeva la 20% din totalul celor trimiși în judecată. Deci nu vedem o creștere spectaculoasă a arestărilor. Ceea ce s-a schimbat însă este calitatea persoanelor față de care s-a dispus această măsură. Am avut la începutul anului miniștri care au plecat din fotoliul de ministru în arest preventiv. Am avut deputați care din Parlamentul României au mers în arest preventiv și poate, datorită notorietății sau importanței funcției pe care anumite persoane o dețineau, poate s-a creat această percepție că sunt prea multe arestări. În ceea ce privește cătușele, pot doar să vă spun că sunt persoane filmate cu cătușe la mâini, care sunt în stare de reținere sau arestare preventivă, atât la intrarea în DNA, la intrarea în tribunal, la intrarea în Curtea de Apel, la intrarea la Înalta Curte de Casație și Justiție sau în arestul poliției sau sunt filmați în diferite imobile unde se fac percheziții. Ceea ce sigur vă spun este că nu o să vedeți niciodată persoane filmate cu cătușe la mâini în interiorul Direcției Naționale Anticorupție. Ceea ce se întâmplă în spațiu public și jurnaliștii care stau în fața sediilor unor instituții juridice și transmit aceste imagini nu este responsabilitatea noastră. La fel cum și blurarea imaginilor persoanelor care apar cu cătușe la televizor este responsabilitatea jurnaliștilor, nu a noastră. Sunteți cea mai de temut persoană din România și cea mai detestată de mulți. Asta scriu ziariștii din Statele Unite, New York Times spune asta la un moment dat. Vă simțiți așa? Nu. Dimpotrivă, cred că sunt foarte multe persoane care mă apreciază și care unele dintre ele mă consideră chiar simpatică câteodată și nu se tem de mine. Probabil cei care comit fapte penale creează această percepție, dar nu. Cred că sunt un om normal, care sunt și serios și glumesc atunci când este de glumit. Sunt serios când trebuie să fiu serios și glumesc când trebuie să glumim. Există trusturi de presă în România care vă au ca obiectiv. Da. Din motive câteodată evidente. Alte ori nu atât de evidente. Întrebarea aici este dacă vă afectează în vreun fel, dacă vi se pare corect? Acum depinde la ce ne raportăm. Dacă ne raportăm la o critică obiectivă pe care jurnaliștii o fac în ceea ce privește activitatea direcției sau activitatea mea ca șef de instituție, nu mă deranjează. Uneori critica poate fi chiar constructivă și nu sunt sensibilă la critici. Pe de altă parte, sunt jurnaliști care preferă să vorbească despre dosarele noastre sau despre ceea ce se întâmplă în DNA fără a cere punct de vedere, fără a se informa în prealabil. Unii dintre ei de bună credință, alții de rea credință. Noi, ca procurori, putem, ca prin biroul de presă, de fiecare dată să dăm puncte de vedere, să oferim explicații în limitele pe care, sigur, putem să le oferim. Sunt situații în care anumiți jurnaliști depăsesc chiar limitele deontologice și fac diferite aprecieri la viața personală, ceea ce nu cred că este cazul. Și ca să fiu sinceră, de foarte multe ori citesc surprize în presă despre mine. Dacă cumva slăbesc, aflu că sufăr de o boală incurabilă. Dacă cumva mă îngraș, aflu că sunt însărcinată. Desigur, foarte multe lucruri neadevărate, dar ceea ce apreciez eu la anumiți jurnaliști este că înainte de a scrie un articol, întotdeauna cer un punct de vedere. Chiar dacă ulterior nu sunt de acord cu ceea ce Direcția Națională Anticorupție le spune, totuși este important să aibă punctul de vedere și să-l publice. Aceia, din punctul meu de vedere, sunt jurnaliști corecți. Presupun că există situații care vă deranjează mai mult decât altele în care chiar acționați. Mă gândesc acum la conflictul dumneavoastră cu Antena 3, de exemplu. Eu nu sunt în conflict cu Antena 3. Pur și simplu au făcut o emisiune în care au spus minciuni și neadevăruri despre viața mea profesională și despre viața personală.
Am intentat o acțiune în justiție, este un proces în derulare. Cred că orice cetățean din România are dreptul că atunci când cineva face acuzații defăimătoare sau calomniatoare la adresa sa, se poate adresa justiției. Președintele Senatului, Călin Popescu-Tăricianu, spune că în mod deliberat se scurg informații din dosarele instrumentate de DNA, pentru că acolo sunt ofițeri SRI. Acolo, adică la DNA. Și cu asta se ocupă. Da. Nu comentez ce zice președintele Senatului și nici alt om politic, pot doar să vă spun că în activitatea noastră respectăm cu foarte mare strictețe și rigurozitate legea privind accesul la informații de interes public. Suntem obligați prin lege să furnizăm anumite informații, totodată respectăm foarte clar și regulamentul stabilit de Consiliul Superior al Magistraturii. Până în prezent n-am avut declanșată nicio acțiune disciplinară sau n-am fost, dacă vreți, sancționați prin hotărâri judecătorești sau în alt fel, pentru modul în care s-a desfășurat această relație a biroului de presă cu jurnaliștii sau cu societatea civilă. Pe de altă parte, există dispoziții nou în cod de procedură penală care ne obligă ca în anumite momente procedurale să furnizăm copie după tot dosarul persoanelor cercetate și nu numai. Avem situații în care trebuie să dăm copii după dosar și altor participanți în procesul penal, eu știu, un expert, un specialist, un expert parte care poate participa la diverse activități și are acces la anumite documente din dosar. În momentul în care aceste documente ies din Direcția Națională Anticorupție conform legii, ele pot să ajungă, desigur, în presă, pot să ajungă în mâinile altor persoane care sunt cercetate să le furnizeze presei, dar ceea ce este important este că noi respectăm legea în tot ceea ce înseamnă comunicarea în relația cu presa și cu societatea civilă și, nu în ultimul rând, cu cetățenii. Orice cetățean din România, dacă vrea să afle informație de interes public, are dreptul potrivit legii să o ceară, iar noi avem obligația corelativă să o furnizăm pe legea 544. Aveți mecanisme prin care să vă asigurați că printre colegii dumneavoastră nu sunt, de exemplu, ofițeri acoperiți ai SRI? Dar în fiecare an se depune o declarație pe proprie răspundere la Consiliul Superior al Magistraturii. Nu cred că nimeni din DNA își permită să dea o declarație mincinoasă și cred că se pot face oricând verificări cu privire la acest lucru. Mai mult decât atât, majoritatea colegilor suntem din categoria celor care am terminat facultatea după 1990, aveam 15 ani la Revoluție, deci sunt foarte multe argumente care mă îndreptățesc să vă spun că nu sunt ofițeri acoperiți în DNA și cred în sinceritatea declarațiilor pe care toți colegii mei le-au dat. Ne întoarcem la percepția că există foarte multe cazuri cu nume mari. Una dintre explicațiile care se oferă în spațiul public, care sunt comentate explicațiile, este aceea care ține de ce am discutat mai devreme și anume mecanismul denunțului. O altă explicație este aceea că vă bazați foarte mult, după unii prea mult, pe Serviciul Român de Informații. Da. Ca să lămurim chestiunea cu percepția, e corectă percepția că sunt din ce în ce mai multe cazuri cu nume mari? Nu. Acest lucru este adevărat. Avem, într-adevăr, foarte multe cazuri investigate și în acest an și în anul trecut, cu persoane care se bucură de notorietate. Cum nu știu neapărat ce înseamnă nume mari, dar, într-adevăr, sunt dosare în care sunt implicate persoane cu notorietate sau persoane care au avut funcții importante. Doar în acest an au fost trimiși în judecată 12 membri ai Parlamentului, dintre care 2 foști miniștri. Nu putem considera că sunt nume importante. În ceea ce privește percepția, că ne bazăm foarte mult pe Serviciul Român de Informații, sper să-i dezamăgesc pe cei care susțin acest lucru și nu că așa vreau eu, ci că așa ne arată statistica. Din 4.200 de dosare înregistrate la Direcția Națională Anticorupție, 24 de dosare au fost deschise în acest an, ca urmare a sesizărilor venite de la Serviciul Român de Informații. 204 dosare au fost deschise ca urmare a sesizărilor venite de la structurile de informații și celelalte structuri ale Ministerului Administrației și Internelor. Deci de 10 ori mai mult am primit de la Ministerul Administrației și Internelor decât am primit de la Serviciul Român de Informații. Pe ce ne bazăm? Ne bazăm pe cetățeni. Și aș vrea să vă spun că peste 87% din dosarele deschise în DNA în acest an sunt ca urmare a sesizărilor venite de la persoane fizice și juridice. Sunt cu 800 mai multe sesizări în acest an față de anul trecut și cu peste 1200 de dosare mai mult față de aceeași perioadă anului trecut. Deci noi ne bazăm pe cetățeni, pe persoane juridice care ne scriu,
Nu în ultimul rând ne bazăm pe instituții ale statului care au atribuții de control. Sunt în jur de 500 de dosare care au fost deschise ca urmare a sesizărilor venite de la diverse instituții care au atribuții de control, la NAF, Oficiul de Spălare a Banilor, Curtea de Conturi și alte instituții. Deci dacă un procent de 0,55% care reprezintă 24 de dosare deschise în DNA din cele 4200 ale DNA este un procent mare, atunci putem să spunem că această percepție este corectă, dar categoric nu este. Este singurul mod în care vă puteți baza sau în care colaborați cu Serviciul Român de Informații? Este singurul mod în care putem deschide dosare pe baza informațiilor care ne vin de la Serviciul Român de Informații. Colaborarea cu Serviciul Român de Informații mai vizează și alte aspecte. Spre exemplu, activitățile de filaj. Noi nu avem suficient personal pentru a desfășura această activitate, care presupune o resursă umană numeroasă și resurse materiale. Ai nevoie de mașini, ai nevoie de mijloace de comunicare. Dacă mâine Guvernul României ne alocă suficiente fonduri pentru a avea resurse materiale și umane, desigur, nu o să mai lucrăm cu Serviciul Român de Informații. Este una din activitățile în care noi folosim Serviciul Român de Informații și nu numai. Mai desfășurăm acest tip de activități și cu Serviciul de Informații al Ministerului de Interne. Deci este o altă activitate în care noi lucrăm cu Serviciul Român de Informații și este perfect legală. Din ce ne spuneți, tragem concluzia că în numărul acesta mare de cazuri pe care le aveți, de care vă ocupați, li se datorează cetățenilor obișnuiți care, din ce motive, se plâng mai abitiri decât o făceau în urmă cu ani. Cred că este și o consecință a faptului că au văzut în DNA o instituție care aplică în mod corect legea și în mod egal. Cred că și creșterea încrederii de care ne bucurăm din partea cetățenilor a dus la creșterea acestui număr de sesizări. Pe de altă parte, și o schimbare de mentalitate, așa cum am spus, sunt foarte mulți cei care sunt revoltați de faptul că li se pretinde mite pentru a le asigura un drept. Pot să vă zic că primim foarte multe sesizări. Această creștere a încrederii și numărul mare de sesizări, dacă vreți, poate crea și un efect invers, o anumită presiune. De foarte multe ori sunt cetățeni care ne adresează cereri care nu au legătură cu competențele instituției. Sunt oameni care au suferit un accident rutier sau sunt oameni care au fost victime unei infracțiuni cu violență și doresc ca dosarul să fie investigat la DNA, ceea ce noi nu putem face. Și atunci există și un efect invers, dacă vreți, la care duce această creștere a încrederii. Dar, da, într-adevăr, ne bazăm foarte mult pe cetățeni. Ultima oară când am vorbit, vă ocupați de 7.000 de dosare cu doar 86 de procurori. Asta însemna că un procuror are în fișet cam 80 de dosare, peste 80 de dosare. Care e situația acum? Da. Situația este aproximativ aceeași. În prezent avem 6.600 de dosare în care lucrează aproximativ 110 procurori. Între timp am primit un număr de 50 de posturi. O parte din ele au fost ocupate temporar prin delegarea unor colegi. La începutul lunii octombrie o să avem interviuri prin care încercăm să recrutăm procurori în DNA. Dacă reușim să ocupăm cele 50 de posturi, cu siguranță vom reuși să redistribuim din dosare și să le soluționăm mult mai repede și probabil un număr nu mult mai mare. Sunt convinsă că la acest interviu vor veni foarte mulți candidați. Așteptăm dintre procurorii tineri și serioși să vină să ni se alăture și sper să putem ocupa toate pozițiile vacante. Un caz care a făcut mare vâlvă, Mariana Rarinca. Felul în care s-a terminat până la urmă este în linie cu așteptările dumneavoastră? Este un dosar în care am apelat la toate căile prevăzute în codul de procedură penală. Este un dosar în care, din punctul meu de vedere, în cursul urmăririi penale s-a lucrat foarte bine, au fost adunate suficiente probe. Ulterior, noi am apelat la căile de atac prevăzute în codul de procedură penală și am reușit să obținem o hotărâre de condamnare definitivă. Tevatura care s-a făcut pe marginea acestui caz v-a ajutat? Nu pot să comentez. Este dreptul fiecărei persoane implicate într-un dosar să-și exprime puncte de vedere în public. Noi am acționat doar instituțional și pot să spun că am respectat legea în tot ceea ce am făcut în acest dosar. Sigur că au fost numeroase comentarii care au plecat de la un caz particular și au extins la celelalte cazuri. Nu cred că trebuie să se întâmple acest lucru. Vă asigur că procurorii din DNA cunosc legea foarte bine. Suntem foarte riguroși în documentele pe care le întocmim și în dosarele pe care le facem. Suntem supuși controlului din două părți. Odată, inspecția judiciară ne verifică atunci când
cineva are de reclamat că un procuror nu a făcut un act în conformitate cu legea sau a acționat abuziv. Pe de altă parte, și cel mai important, este controlul judecătoresc. Judecătorii verifică toate documentele întocmite de procurori. Există noul cod de procedură penală, instituția Camerei Preliminare, în care se verifică legalitatea măsurilor și a probelor care au fost administrate, se verifică toate excepțiile care sunt invocate de inculpați. Pot să vă zic că în cele peste 200 de dosare trimise la instanță, într-un singur dosar s-a dispus o restituire, dar pe motiv de procedură și nu pe motiv că probele au fost declarate nule. A fost un dosar care s-a restituit exact în prima lună de la intrarea în vigoare a noului cod de procedură penală, când anumite dispoziții au fost interpretate diferit de procurorul de caz. Deci doar pe o greșeală de procedură, într-un singur dosar din sutele de dosare soluționate în DNA. A surprins și a suscitat multe comentarii felul în care colegii dumneavoastră au justificat, au vorbit despre pedeapsa pe care a primit-o în primă instanță Liviu Dragnea, ca fiind mică și neproporțională cu gravitatea faptei. Este un apel pe care l-am exercitat tot în conformitate cu legea. El a fost motivat în termenul legal prevăzut de lege. Rămâne ca instanța să decide dacă avem sau nu dreptate. Pot doar să vă spun că toate hotărârile de condamnare în primă instanță sunt analizate de procurorii care participă la judecarea cauzelor și acolo unde constată că sunt probleme care vizează legalitatea hotărârii sau criteriile de individualizare a pedepsei au fost interpretate diferit, putem exercita această cale de atac. Nu este o situație deosebită față de alte dosare în care exercităm căi de atac și nici nu este o motivare altfel decât în celelalte dosare ale Direcției Naționale Anticorupție. Statele Unite au la București un nou ambasador, Hans Klemm. În Senatul American, atunci când a fost audiat, domnul Hans Klemm a fost interpelat de senatorul republican Ron Johnson, care și-a adus aminte că a fost în România în anul 2014, în luna iunie, și că la București a cunoscut o femeie incredibil de curajoasă. Și i-a spus ambasadorului: sper să vă asigurați că doamna va rămâne sprijinită de Guvernul României. Se referea la dumneavoastră. Cum v-ați simțit? Cum te poți simți în astfel de situații? Nu, bine. Am avut o întâlnire cu mai mulți congresmeni americani. Mi-amintesc foarte bine acea întâlnire. A fost o discuție despre ceea ce face Direcția Națională Anticorupție. Sigur, am fost cumva surprinsă că mi-a reținut numele. Am fost surprinsă că a amintit de acea întâlnire pentru că nu mă așteptam. Și, desigur, a fost o surpriză plăcută. Susținerea pe care ar trebui să vă o asigure din partea Guvernului ambasadorul Statelor Unite, cum vi se pare? Noi cu Ambasada Statelor Unite și, în general, cu Departamentul de Justiție al Statelor Unite am avut foarte multe proiecte comune în ceea ce privește pregătirea profesională a procurorilor, în ceea ce privește schimbul de informații pe care le avem în anumite dosare. Cred că este o cooperare în limitele legii și a protocoalelor care sunt încheiate și ale convențiilor încheiate. Nu cred că depășește în niciun fel cadrul legal. Cred că este o foarte mare susținere pentru sistemul judiciar din România, nu neapărat pentru o persoană sau pentru o instituție, pentru că Departamentul de Justiție a investit foarte mult în programe de pregătire profesională ale magistraților și, sigur, și procurorii din DNA au beneficiat de aceste programe. Americanii spun că au suferit atâtea decepții cu românii în materie de luptă împotriva corupției, încât povestea asta cu depersonalizarea nu mai e valabilă. Ei spun că dacă în sfârșit există niște personaje care au nume și care fac ce se așteaptă lumea de la ele, atunci ele trebuie susținute. Asta este filozofia despre care vorbesc americanii. Există încă în România tendința că un om poate schimba o instituție și o poate reforma, însă ceea ce eu am susținut în mod constant de la preluarea acestei funcții, am susținut că DNA nu este un om, DNA este o instituție. Tot ceea ce se întâmplă în DNA, toate rezultatele nu pot fi atribuite unui singur om, ci cred că este efortul colectiv al tuturor celor care lucrează acolo, fie că sunt procurori, fie că sunt polițiști, specialiști, grefieri sau altă categorie de personal. Sigur, ca șef trebuie să ai o anumită viziune, să stabilești anumite priorități, să te asiguri că procurorii au toate resursele ca să-și facă activitatea, dar cred că ceea ce DNA a obținut în ultimii ani și nivelul acesta mare de încredere și de profesionalism l-a obținut printr-un efort colectiv.
DNA însăși este o instituție foarte serioasă. Nivelul de încredere este măsurat în munca dumneavoastră, în primul rând, pentru că ne spuneți că sunt din ce în ce mai multe plângeri care vin din partea oamenilor obișnuiți, cărora li se cere mită și nu vor să mai dea, dar se măsoară și sociologic, în sondaje. Și instituția și dumneavoastră vă bucurați de din ce în ce mai multă încredere. Întrebarea aici ar fi dacă asta vă dă aripi, dacă vă încurajează, vă încurcă. Nu, cred că acest lucru arată o anumită consecvență și seriozitate în tot ceea ce facem, atât ca instituție și cel puțin eu ca persoană în exercitarea atribuțiilor pe care le am. Sigur că este foarte bine să știi că cetățenii cred în ceea ce faci și sunt foarte multe situații în care ajutorul cetățenilor este extrem de important și aici aș aminti doar anumite încercări de modificare a legilor care vizează organizarea și competențele DNA sau acele numeroase proiecte de modificare a codului penal și a codului de procedură penală, când doar intervenția cetățenilor, a societății civile, a unor ONG-uri ne-a salvat. Deci, sigur că este foarte bine. Pe de altă parte, un nivel atât de mare de încredere îți creează și o responsabilitate în plus, pentru că această încredere trebuie să o folosești cu bună credință și în interesul a ceea ce trebuie să faci pentru cetățean, în primul rând, pentru lege, pentru ceea ce trebuie să facem noi ca instituție din sistemul judiciar. Câteodată ne creează și presiune, pentru că sunt foarte multe așteptări de la noi și, așa cum am spus, uneori în domenii în care nu avem competență. Sunt situații în care se vorbește foarte mult despre cei care taie pădurile. Sigur, noi nu avem competență pe infracțiuni silvice. Noi putem interveni doar atunci când sunt retrocedări ilegale și se oferă mită pentru a se obține un teren forestier sau când atunci, în cadrul activităților de tăiere a pădurilor, apare o infracțiune de mită, spre exemplu, sau un contract prin care se încalcă dispozițiile legale. Pe de altă parte, există o presiune, dacă vreți, și pe alte activități care nu sunt în competența strictă a DNA. De foarte multe ori aud, ok, voi cei din DNA investigați, îi trimiteți în judecată, îi ajutați să ajungă la pușcărie, dar banii îi luați? Și aici este o mare problemă, pentru că nu DNA este instituția care trebuie să confiște efectiv banii. Noi atunci când facem o investigație, obligația noastră este să identificăm banii și bunurile, după care să le sechestrăm. Practic îmi punem într-o tavă, după care oferim tava ANAF-ului, Ministerului Finanțelor, atunci când hotărârea judecătorească rămâne definitivă și ANAF-ul trebuie să execute efectiv aceste hotărâri de condamnare. Am semnalat la începutul anului că doar în dosarele DNA, suma care trebuie confiscată efectiv de stat este de 310 milioane de euro. Este o întreagă dezbatere că trebuie majorate salariile medicilor. Această sumă ar putea duce la dublarea salariilor medicilor dacă ea ar fi efectuată efectiv. Noi, ca procurori, am indisponibilizat bunurile și valorile, ei doar trebuie să le execute. Nu s-a întâmplat nimic în aceste 8 luni și mă întreb dacă procedura care se aplică persoanelor fizice care nu-și plătesc taxele la stat sau impozitele la primărie nu poate fi aplicată și acestor persoane condamnate definitiv. Până la urmă, orice persoană care nu-și plătește taxele este executată, ori cu casa, ori cu mașina, ori cu contul bancar, ori poprire pe salariu. La fel ar trebui să fie și în cazul persoanelor condamnate. Din păcate, s-a încercat să se înființeze o nouă agenție. Sigur, noi susținem înființarea oricărei agenții, schimbarea procedurilor. Am tot făcut propuneri pentru a se modifica procedurile, dar este important ca statul să înceapă să execute efectiv aceste bunuri, să se comporte ca un bun administrator. Aud de foarte multe ori teoria, da, avem foarte multe imobile confiscate, le putem executa că avem hotărâri definitive, dar nu vrea nimeni să le cumpere. Bun, comportă-te ca un bun administrator. Sunt foarte multe instituții publice care plătesc chirie. Mută o astfel de instituție publică într-un astfel de imobil. Adică noi nu vedem, cel puțin în ultimii 2 ani, n-am văzut niciun fel de proactivitate în a încerca să execuți efectiv aceste bunuri. La nivelul DNA am constituit un serviciu de investigații financiare, format din procurori, polițiști și specialiști, care doar acest lucru face, identifică bunurile în dosarele celorlalți colegi. Alături de investigația penală facem și o investigație financiară. Alături de noi depun un efort extrem de important judecătorii, care verifică sechestrele pe care noi le punem, dispun confiscarea sumelor de bani și a bunurilor, după care nu se mai întâmplă nimic. Statul stă pe o grămadă de hotărâri judecătorești rămase definitive, în care sunt puse sechestre foarte multe și nu le execută.
După ce ați făcut această declarație, mai ales comparația cu bugetul necesar pentru majorarea salariilor medicilor, vreo reacție altele decât cele publice? Da, am fost sunată de o persoană cu funcție importantă în ANAF care mi-a spus gradul de recuperare nu este de 8%, este de 12%. Ok, am înțeles, dar cred că ar trebui să fie de 90%. Apoi am fost contactată de la Ministerul Justiției și din nou de la Ministerul Finanțelor pentru a transmite propuneri. Am transmis propuneri, am participat la toate proiectele organizate de Ministerul Justiției și Consiliul Superior al Magistraturii, seminarii, proiecte la care au participat experți străini și care ne-au furnizat expertiza lor în acest domeniu. Am transmis puncte de vedere, am făcut propuneri, ne-am arătat deschiși la orice fel de întâlnire, la orice fel de act sau demers care trebuie făcut pentru a rezolva această problemă. Și nimic. Și deocamdată nimic. Sper că lucrurile se vor mișca, pentru că și în acest an, pot să vă spun că până în acest moment, noi am indisponibilizat valori și bunuri în sumă sau în cuantum de aproape 190 de milioane de euro. Și cu siguranță avem foarte multe hotărâri judecătorești de condamnare, avem peste 660 de persoane condamnate doar în acest an, iar judecătorii au dispus și acolo confiscarea unor bunuri și valori. Aceste sume se tot adună și cred că trebuie să existe un moment zero în care statul să înceapă să execute aceste sume efectiv și să încaseze acești bani la bugetul de stat. Dacă Ministerul Finanțelor nu se descurcă cu acest lucru, atunci poate să dea această atribuție instituțiilor din sistemul judiciar, nu știu, la Ministerul Justiției sau la alții care vor să facă acest lucru. Pentru că este inadmisibil să depunem atât efort, așa un mare efort instituțional. De foarte multe ori indisponibilizăm bunuri în străinătate, facem comisii rogatorii, să identificăm tot felul de obiecte de lux, vile, iahturi, conturi din străinătate. Se dispune confiscarea sumelor existente acolo, după care nu se întâmplă nimic. Vă mai doriți un mandat la DNA? Deocamdată am luat o decizie în ceea ce privește viitorul meu profesional și dacă doresc sau dacă nu doresc un mandat, dar această decizie nu vreau să o fac publică în acest moment. O decizie în privința? În privința faptului carierei? În privința carierei mele profesionale. Ceea ce pot să vă confirm în acest moment este că nu voi candida la niciun fel de funcție politică sau în administrația publică, voi rămâne în sistemul judiciar și dacă doresc să-mi continui mandatul la Direcția Națională Anticorupție, am să anunț atunci când va expira acest mandat. Văd că sunt foarte multe speculații în spațiul public despre ceea ce voi face, ceea ce nu voi face. Vă asigur că sunt singura care decide acest lucru și ceea ce pot să vă asigur și pe dumneavoastră și pe cei pe care ne urmăresc este că nu am să intru în politică și nu am să candidez nici pentru președinte și nici pentru altă funcție, ci am să continui activitatea în sistemul judiciar. Politicienii vă caută? Nu. Pentru această posibilitate a unui nou mandat sau pentru orice altceva? Nu, și nici n-am avut discuții în acest sens cu nimeni. Sau cu mințit, pentru că lucrurile păreau să stea altfel în urmă cu ani. Cel puțin n-am primit niciodată telefoane de la politicieni. Da, am primit telefoane de la miniștri care m-au sunat în legătură cu diverse activități instituționale, dar politicienii care nu au funcții în care să avem legătură cu sistemul judiciar sau să avem chestiuni comune, nu m-au sunat niciodată. Asta înseamnă că pentru ei nu sunteți persoana de care au nevoie. Nu o să fiu niciodată, nici n-am fost și nici nu o să fiu o persoană de care politicienii să aibă nevoie, pentru că am spus că orice încercare de presiune pe care o vor face asupra mea o voi face publică. Pe de altă parte, nu cred că își permite nimeni să aibă o discuție cu mine sau cu procurorii din DNA despre dosarele pe care le investigăm și cred că nici n-a fost nevoie să-i spun vreunui politician, nu mă suna că mă sun degeaba, pentru că știe acest lucru. Politicienii se tem de DNA, e un lucru cunoscut. Și nu numai că se tem, dar spun și că din cauza DNA-ului este prea multă justiție. Eu nu cred acest lucru. Eu cred că au fost politicieni în DNA cărora alți politicieni le-au făcut plângeri penale și au primit soluții de clasare sau de netrimitere în judecată, caz în care DNA a fost bun. Ulterior, poate au fost reclamați și au fost trimiși în judecată, caz în care același politician a zis DNA este rău. Eu cred că nimeni nu are de ce să se teamă dacă este corect și cinstit și dacă respectă legea. Am auzit și varianta că sunt foarte mulți funcționari prin ministere cărora le e teamă să semneze, total fals. Sunt foarte mulți funcționari care vin înspre Direcția Națională Anticorupție și denunță
ori că persoane de deasupra lor fac presiuni pentru a încheia contracte, ori denunță că li se oferă mită sau alte foloase pentru a-și îndeplini într-un anumit fel atribuțiile de serviciu. Ceea ce este cel mai interesant este că foarte mulți funcționari ne roagă să facem propuneri de modificări a legilor de achiziții publice sau a altor proceduri, tocmai pentru ca ei se simtă în siguranță. Pentru că o lege care este interpretabilă, este discutabilă, le creează și lor probleme și nu se simt la adăpost. Deci, cred că toți cei care sunt corecți și respectă legea, cred în DNA. Cum poate un personaj public, un parlamentar, un ministru să stea la mâna unui procuror DNA? Păi, nu stă la mâna procurorului Recunoașteți DNA. declarația? Nu. Stă la mâna legii. Oricine comite o faptă penală trebuie să răspundă în fața legii. Procurorii n-au nimic personal cu cei pe care investigează. Noi, în momentul în care primim o sesizare sau o plângere, suntem obligați să o investigăm. Nu putem să spunem acest dosar nu vreau să-l fac sau nu vreau să-l înregistrați. Suntem obligați să-l înregistrăm și cred că ei răspund în fața legii și nu sunt judecați ca persoane pentru că cineva are ceva cu ei. Sunt judecați pentru ceea ce se presupune că au făcut sau ceea ce sunt suspicionați că au făcut și sunt judecați pe fapte pe baza probelor pe care le administrăm. Bun. Simțiți că, dincolo de supărările personale ale unor politicieni, sunteți susținuți? Suntem susținuți foarte mult de cetățeni, suntem susținuți foarte mult de anumite ambasade ale statelor membre la București, de Comisia Europeană, prin ceea ce scriu în rapoartele de țară și cred că este cea mai importantă susținere pentru noi este cea a publicului. Pot să vă spun că zilnic primim mesaje de încurajare pe adresa instituției, acolo unde cetățenii ar trebui să ne trimită reclamații sau sesizări. Primim foarte multe încurajări și cred că până la urmă cel mai important sprijin pentru noi sunt cetățenii care cred în ceea ce facem. Și de aceea și noi trebuie să fim foarte corecți și consecvenți și serioși și asigur pe toți că respectăm legea în ceea ce facem. Dosarele noastre întotdeauna se bazează pe probe solide, nu ne bazăm pe invenții, nu ne bazăm doar pe o singură probă sau pe declarațiile unor persoane, întotdeauna administrăm probatorile complet, tocmai pentru a reuși ca împreună să diminuăm acest fenomen al corupției care până la urmă ne afectează pe toți. Există și percepția conform căreia nu are cum să mai dureze mult așa. Vor mai fi câteva dosare mari și apoi activitatea DNA-ului și corupția se vor înscrie pe o pantă descendentă. Simțiți asta? Sunteți de acord cu varianta asta? Nu sunt de acord cu varianta asta, pentru că, din păcate, observăm că faptele de corupție continuă să se comită, faptele de abuz în serviciu continuă să se comită, nimeni nu are interes să ia măsuri de prevenție, nimeni nu are interes să se alăture foarte mult Direcției Naționale Anticorupție și să ajute în a preveni faptele de corupție. Sigur, nu sunt 5 prim-ministri într-o țară sau 200 de miniștri ca în fiecare an să ai un astfel de dosar, dar pentru noi fiecare dosar este important, indiferent de poziția socială pe care o ocupă persoana, de averea pe care o are sau dacă este ministru sau este doar un funcționar într-o instituție publică. Atâta vreme cât noi vedem că tipologiile de comitere a unor fapte se răspândesc, atâta timp cât vedem că oamenii, deși văd că sunt multe arestări, văd că sunt multe condamnări, ei continuă să comită fapte de corupție, cu siguranță nici noi nu o să ne oprim activitatea, pentru că o să avem de lucru câtă vreme astfel de fapte se comit. Să nu uităm, avem în investigare 6600 de dosare. Rulajul dosarelor în acest an a depășit 9000 de dosare. Am început anul cu 4100 de dosare, la care am înregistrat 4200 de dosare. Deci sunt foarte multe sesizări care vin. Deci noi, ca să terminăm acest stoc de dosare, ar trebui poate 2-3 ani să nu mai înregistrăm niciun fel de dosar. Anul trecut, în 2014, a fost numărul record de dosare pe care procurorii din DNA l-au soluționat, în jur de 4100. Și cu toate acestea, noi am înregistrat deja 4200. Deci dosarele care vin în DNA sunt mult mai multe decât posibilitățile noastre de a le soluționa. Așa că o să avem de lucru. Ritmul se accelerează. Da. Din nou, e o percepție greșită, cea pe care o avem noi. Deci sunt din ce în ce mai multe dosare. Sunt din ce în ce mai multe dosare, probabil și faptele să comit din ce în ce mai mult. Sper că și noi să ocupăm toate pozițiile vacante, să avem mai multe resurse pentru a reuși să gestionăm aceste dosare. Ultima chestiune este și cea mai delicată. Sunteți acuzați, dumneavoastră, procurorii Direcției Naționale Anticorupție, că jucați jocuri politice prin anchetele pe care le faceți, prin
felul în care alegeți momentele cheie ale unei anchete și așa mai departe, pentru că lucrați cu politicienii, clienții dumneavoastră, cei pe care îi cercetați sunt politicienii, care au un alt ritm al vieții în care dumneavoastră interveniți. Ba chiar ați fost acuzați că vreți să dărâmați guvernul. Total fals. Total fals. Noi nu investigăm politicieni pentru că sunt politicieni, noi investigăm politicieni care dețin în același timp și funcții în instituțiile publice. Poate ar fi momentul ca politicienii să-și vadă de politică și să nu mai combinăm funcțiile publice cu politica, pentru că ceea ce ne atrage nouă competența este calitatea de funcționar public sau poziția pe care o ocupă într-o instituție publică. Nu este vina noastră că un președinte de Consiliu Județean este și șef de partid și președinte de Consiliu Județean. Noi le investigăm dacă comite fapte în calitatea de președinte de Consiliu Județean. Cu privire la momentul intervenției, desigur, pentru un politician niciodată nu este un moment potrivit. Dacă este într-o funcție publică, cu siguranță ar vrea să fie în funcția aceea publică, poate 10 ani sau 20 de ani. Pentru noi nu are relevanță că el anunță că se înscrie într-o nouă candidatură sau nu, că stă de 10 ani sau că își dorește să stea 20 de ani. Pentru noi are relevanță doar momentul în care se comite o faptă penală, iar momentul intervenției, așa cum se spune în presă, este acela în care avem suficiente probe sau în care reușim să-l prindem în flagrant sau imediat după comiterea faptelor. De foarte multe ori, nu noi alegem momentele operative. De foarte multe ori, faptele ne determină să alegem anumite momente operative. Nu noi sunăm politicienii și le spunem: v-aș ruga să luați mită săptămâna asta. Știți că săptămâna viitoare sunt alegeri și n-aș vrea să vă prind în campania electorală. Hai să fim serioși. Atunci când se iau banii, atunci când se fac contractele ilicite și procurorii știu acest lucru, atunci intervin. Mulțumesc mult. Laura Codruța, și procuror șef DNA, în direct la Digi24. Vă mulțumesc că ați fost cu noi. Imediat dosarul internațional la jurnal.